Să lucrezi într-o corporație. Se spune despre corporație că este o pușcărie de lux, care îți reduce libertatea de mișcare, care îți reduce libertatea de gândire, de a acționa. Ba chiar ești legat de mâini și de picioare cu lanțuri groase. Și pe deasupra mai primești o etichetă care nu se mai șterge niciodată. Ești corporatist. Sunt Adrian Anulescu, fost membru al echipei de conducere a Orange România, fost CEO la firme mai mari sau mai mici. Sunt consultant și am ajutat zeci de antreprenori să-și dezvolte afacerea. Sunt atlet de triatlon și particip de peste 18 ani la competiții internaționale de Ironman. Și sunt aici ca să te ajut să-ți răspunzi la unele cele mai grele întrebări din viața ta. Ai un job într-o multinațională, l-ai dorit, ai muncit pentru el, te-ai pregătit la interviuri, ai avut emoții, la primul, la al doilea, poate chiar și la al treilea dacă l-ai avut. Felicitări, ai luat jobul. Te bucuri, le spui părinților, le spui prietenilor că ai fost ales preferat în dauna altora. Simți o mare satisfacție interioară, pentru lucrul pe care l-ai dorit, l-ai muncit și l-ai obținut. Acum vine integrarea, ai cunoscut echipa, locul tău de la birou, team leaderul, managerul, ai început să înțelegi sau nu prea ce se întâmplă pe acolo, care este rolul tău, ești ușor confuză, nu-i nimic, așa e la început. Clădirea este frumoasă, birourile sunt spațioase, lifturile sunt cochete, largi, cafeteria are tot ce îi trebuie. Oamenii se salută calm pe holuri dacă nu se cunosc sau zgomotos dacă sunt prieteni. Primești induction, onboarding, obiective pe termen scurt, învățare. Vine și salariu. Ai abonament la o rețea de sănătate, ai abonament poate la o sală de făcut sport. Ai tot felul de avantaje pe care le primești doar dacă ești corporatist. Ceea ce poate nu vezi în munca de fiecare zi este că tot acest proces te formează. Îți formează felul de a fi de acum încolo în toată cariera. Ești într-un sistem cu reguli foarte clare, cu obiective clare, care se ating într-un mod foarte precis. Se cheamă proceduri. Ai niște KPI-uri care trebuie să atinse, poate zilnic, săptămânal, lunar, trimestrial, pe baza cărora ești evaluat și recompensat. Dacă faci bună performanță, poate primești bonus. Dacă faci o performanță mai slabă, poate chiar ești penalizat. Problemele tale se rezolvă într-un anumit sistem foarte clar. Nu le poți vorbi cu oricine, oricând, oriunde. Trebuie să mergi la departamentul de resurse umane, unde ai acolo un corespondent să-i spui care e problema ta, cum se poate rezolva ea. Poți să vorbești cu șeful formal sau poate informal, dar toate aceste chestiuni sunt într-un sistem. Cu șefii mari te întâlnești foarte rar, poate mai degrabă pe holuri sau în lifturi și vorbesc cu tine doar atunci când îi iau ca program să fie populari. Începi să cunoști tipurile de oameni, comportamentul lor în diferite conjuncturi. Unii oameni sunt prietenoși, alții sunt retrași, alții sunt cu agenda ascunsă, alții sunt mincinoși, înșelători, alții sunt foarte focusați pe obiectivul pe care îl au și pe realizarea lui. Unii sunt leneși, alții sunt deștepți, tot felul de oameni și tot felul de comportamente. Ești într-un sistem comportamental care se cheamă cultură organizațională, una formală, provenită poate prin misiune, valori, viziune. Poate vine de la grupul din afară. Cu siguranță este formalizată și te obligă să te comporți conform culturii. Există și subculturi de echipă, de departament, care nu pot fi deviate total de la cultura organizațională. Dar există și cultură informală. Această cultură informală este modul în care se comportă oamenii în interiorul unei echipe, al unui departament. Totuși, de multe ori, cultura informală este în contrast cu cultura formală. De aici apar și nelămuririle la început, după care nemulțumirile și poate chiar și frustrarea. Pentru că una spunem, alta facem. De ce? Pentru că oamenii sunt oameni. Bun, ai un manager. Acest manager poate fi unul foarte, foarte precis, cu reguli clare, cu care vorbești sau comunici doar prin mail-uri, care nu încalcă niciodată procedurile, regulile, este foarte strict. Ai auzit că în altă echipă există un alt fel de manager. Oamenii spun lider, îl urmează, are grijă de ei,
Obiectivele lor sunt mai ușor de realizat pentru că echipa lucrează împreună sub coordonarea acestui lider. Tu în acest context, cum ești tu? Începi să te integrezi, începi să înveți, începi să faci parte din acest context. Te poți integra perfect cu el sau te poți comporta într-un fel și în mintea ta, de fapt, să vezi care sunt diferențele, unde nu este bine, unde este de reparat și așa mai departe. Dar este modul tău de viață. Ai învățat și te-ai format într-un sistem organizat. Poate că este cea mai bună școală de business. O să vedem. Mai încolo, în viață, vei păstra ce ai învățat bun și vei încerca să elimini ceea ce consideri în acest moment sau mai târziu că nu este bun. Dar să știi că niciun sistem nu este perfect. Și degeaba ne luptăm cu sistemul, pentru că ne va învinge mai devreme sau mai târziu întotdeauna. Însă adaptabilitatea noastră la sistem, atenție, nu umilința și nu capul plecat, ne vor face să să avem o calitate fundamentală în viață, să fim adaptabili. Adaptabilitate pe care o învățăm aici. Am trăit această viață, mi-a plăcut până la un moment dat, când am început să lupt împotriva sistemului, crezând că îl voi schimba, după cum credeam că este bine la vremea aceea. Am reușit doar într-o anumită măsură. Hai să vedem ce ai de câștigat. În acest sistem te formezi. În acest sistem înveți și evoluezi. Acest sistem te face adaptabil. Treci prin mii de împrejurări și situații din care înveți. Ai satisfacția realizărilor alături de colegii tăi. Îți faci prieteni. Este o piatră de hotar în cariera ta. Acestea sunt lucrurile bune. Bineînțeles că mai sunt și altele. Dar în esență, acestea sunt lucrurile bune care te fac să merite să lucrezi într-o multinațională. În alt episod voi vorbi despre lucrurile mai puțin bine într-o multinațională. Dar nu este cazul aici. Aici este doar vorba despre formarea ta, despre o școală de business, despre un mod de a face performanță care se cheamă corporație. Eu, datorită acestor experimente, ai grew bold.